Uitați-vă că într-un oraș sunt două lucruri care poți să le faci cu cel mai puțin bani. Iată, cu cei mai puțini bani, dar aduc maximă siguranță. Prima este iluminatul stradal. Asta e foarte important, că asta diminuează și descurajează vânzarea, cumpărarea și consumul de droguri, furturile și restul. Asta e foarte important și nu întâmplător am pus accent pe droguri, pentru că asta devine o problemă foarte mare în suburbii și în Durlești. Și doi, camerele video. Deci la fiecare drum, care costă 10 milioane de lei, da, un proiect de drum, ai putea să adaugi 10% din cost, nici nu 10, 7, 10 până în 10%, ca la fiecare stâlp să nu mai fie zone moarte, dar să fie camere video. Serverul de la aceste camere video, accesul la aceste camere video, îl dai direct la Inspectoratul de Poliție Buicani. Uitați-vă că într-un oraș sunt două lucruri care poți să le faci cu cel mai puțin bani. Iată, cu cei mai puțini bani, dar aduc maximă siguranță. Prima este iluminatul stradal. Asta e foarte important, că asta diminuează și descurajează vânzarea, cumpărarea și consumul de droguri, furturile și restul. Asta e foarte important și nu întâmplător am pus accent pe droguri, pentru că asta devine o problemă foarte mare în suburbii și în Durlești. Și doi, camerele video. Deci la fiecare drum, care costă 10 milioane de lei, da, un proiect de drum, ai putea să adaugi 10% din cost, nici nu 10, 7, 10 până în 10%, ca la fiecare stâlp să nu mai fie zone moarte, dar să fie camere video. Serverul de la aceste camere video, accesul la aceste camere video, îl dai direct la Inspectoratul de Poliție Buicani.